Salutare tuturor, acesta este primul meu video. Cred că o să mai postez, doar că peste câteva zile o să postez și cu facecam. Vreau să încerc să postez Minecraft, doar că pe acest mod, sau nu e mod, da, jucăm pe versiunea, după cum vedeți aici jos, jucăm pe versiunea 1.12, adică foarte veche. Nu știu dacă este Ender Dragon sau ceva, facem o serie de survival. Creăm o lume nouă. Cum să se numească, nu știu, punem 1, 2, 3, 4. Creăm lumea și începem survival-ul. O să fie mai multe videoclipuri cu această serie, să zic așa, pentru că nu pot să fac tot asta doar într-un video. Video ăsta probabil că o să fie destul de scurt, pentru că nu știu. Pentru că este primul meu video și destul de greu să începi videourile dintr-o dată. Acum nu știu ce am făcut. S-a început lumea. Nu știu de ce am așa mult lag. S-a început lumea. După cum vedeți, este foarte veche această versiune de Minecraft. Nu știu de ce mereu găsesc doar versiuni de acestea. Este Minecraft original, dar acesta nu sunt aceste butoane scrise. Dar sunt doar astea. Doar niște butoane, nu sunt toate. Și se vede ca pe Minecraft fals. Dar pe acesta este foarte ușor să joci. Îți scrie fiecare ce trebuie să faci. Da. Acum, de ce nu pot să iau lemn? Acum o să facem complet normal. Prima dată luăm lemnul și o să vedem mai departe ce o să facem. După cum am zis, o să fie acest video foarte scurt. Cred că 5 minute, 10 minute. Să dați și voi subscribe, să scrieți în comentarii cum vă place să fie videourile. Pe limba română sau pe moldovenească, să zic așa, chiar dacă nu este moldovenească, dar na. Doamne, sunt frate cu Tarzan, de ce m-am urcat în copac? Da, bun. Începem să craftăm. Punem aici. Luăm... Ce are, mă? Luăm astea. Pe toate. Așa. Asta aici. Și aici. Și aici am spus. Și aici facem crafting table. Îl luăm. Îl punem aici în inventar. Aceste bețe. Hai să facem și bețe. Luăm ăsta și ăsta. Îl punem în inventar. Și luăm craft. Nu merge să iau crafting table. Da. Na, bun, îl iau din inventar. Îl pun aici. Așa. Hai să craftăm. Ce craftăm? Nu știu. Cred că prima dată un pickaxe. Da. Și apropo, eu nu joc de pe calculator. Adică se vede acest... cum se zice? De la mouse. Această săgeată. Dar eu joc de pe telefon, dar se vede această săgeată. Nu știu de ce, dar mie îmi place. Luăm pickaxe-ul, îl punem aici. Dacă mă mișc mai greu cu această săgeată, să mă scuzați, pentru că foarte greu joc cu... Prima dată joc pe acest Minecraft, să zic, chiar dacă
Nu prea cred că e Minecraft. Punem... Nu aici, mă. Aici. Facem... Ce să facem? Eu nu prea știu crafturile. Mă scuzați, dar nu știu crafturile. Adică... Na. Am mai jucat, dar că... Cam greu. Am uitat de mult, n-am mai jucat. Am câțiva ani de când n-am jucat. Și am uitat de acum. Așa, asta tot îl luăm și îl băgăm aici. Da. Luăm crafting table și plecăm la minat. Dacă o să găsim ceva. Apropo, și dacă vă întrebați... Dacă vă întrebați de ce sub butonul de touch este o față zâmbitoare, aceasta este butonul de care sar. Mi l-am personalizat, să zic așa. Dă-te, mă, de aici. Ce ai, mă? Bă, stai că nu pot juca. Nu, da, nu zi, mă, că mor din prima. Dar nu, și tu, mă. Dar nu. M-am băgat. Nu. Nu, ce scoți a creeper, mă? Ce scoți a mobi? Nu. Da. Respawn. What? Dar cum să... Olo, ce-am? Cum să îmi bag keep inventory? Option. Controle. Dă-te, mă, aici. Nu e de aici. Ce? Dar cum asta? Ce e aici, mă? Da. Nu știu cum să dau keep inventory. Da. Nu știu cum. Facem din nou. Revenim. Revin după ce fac tot din nou. Da, am revenit. Vreau să vă spun că... Nu, din cauza asta. Cu acest plus din mijloc este foarte greu pentru mine. Pentru că eu când jucam de pe telefon, adică acum tot joc de pe telefon, dar jucam și nu era acest plus, dar acum este mai greu. Pentru că m-am obișnuit fără acest plus. Stai să iau să mă urc aici sus. Așa, op. Nu, stai, mă. Urc sus. Ce, mă? Na. Bun. Ce este title screen? Respawn. De ce? De ce? Cum au omorât? Mi-a mai rămas lumea? Da, mi-a mai rămas lumea. Ce am vrut să vă zic? Este greu cu acel plus de mijloc. De exemplu, Iaca. Uite cum jucam eu înainte de pe telefon, nu era acel plus, ci era un fel de cerc. Cum este ca aici sus, lângă Minecraft, unde scrie Minecraft. Așa era și unde apăsam, acolo se dădea hit, spărgea blocuri. Da, mai complicat. Doar că pe acesta este cu acel plus înainte. Cred că este shift lock sau nu. Nu știu. Da, continuăm în celălalt video.